Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Ei bine, în acest episod ne vom juca Brawl Stars. Eu acum mă uit la Modeling pe live pentru că în jumătate de oră se va reseta shop-ul, se vor băga cele două gadgeturi, pe Tara și pe Tic. Și cred că o să se bage și skin-ul pe Codlet. Dar chiar ieri mi-a picat Codlet. Uitați-o, dragă de. Și deja într-o zi am făcut de rank 12. Înainte de a da primul meci, v-aș ruga să dați un like, să vă abonați la canal. Am pe aici cine vrea să joace. Nu uitați, dacă vreți să intrați în clanul QR. Nu, eu l-am făcut, dar am intrat dimineața în ea pentru că efectiv nu mai era nimeni și a vrut să... Trebuie să aveți 11.000 de trofei, cum vedeți stânga jos. Și hai să dăm invite la cineva, dar la Gary am jucat dimineața, dar nu. E full 2, doamne. Asta e așa de... Steve, hai să vedem. Nu prea vrea nimeni. Ok, nu știu. Uit Hair Ninja. Dar bineînțeles știți deja că Brawl Pass-ul din luna aceasta în fiecare live pe YouTube pe care îl facem dăm Brawl Pass. În fine, vom da aici. Stai să nu știu pe cine să iau. Cred că o să iau pe Edgar. N-am mai făcut un videoclip de o grămadă de timp. Bine, acum e dimineața, dar de-aia am voce așa. Avem și gadgetul. Și Codlet mi-a picat din megaboxie și îmi picase 5, eu nu mai aveam nicio speranță, dar mi-a dat 300 de bani și parcă mai era ceva. Și când am văzut că lucește, bine, eu am dat repede că știam că nu o să pice. Credeam, dar am dat prea repede și când am văzut că lucește, m-am oprit puțin, dar tot gen, eram cu fratele meu și el a apăsat și a picat Codlet. Ia uite pe asta ce vrea. Ia uite jeverile. Aha. E supărată. Ia vină foc cu aia, ești supărată? Nu mai ești supărată. Nu mi-a părut ăla de la... Stai cum se blochează ecranul. Wow. Olo. Ura! Hai vină cu ura. A fugit ura, doamne. A fugit ura. Bă. Ai, bă, serios. Uite, 2 proseceri și al treilea câștigă sau nu știu. Bine, cred că amândoi o câștigat, dar nu. În fine. Am poate chiar nu vrea nimeni. Stai că am apăsat acolo greșeală. Să vedem. Așa, am revenit, am oprit puțin. Uite, ninja asta ce face, frate? Parcă... Bă, dar ce naiba, bă, în tot de ăsta? Nu știu de ce l-am pus în colț. Nu, what the hell. Hai că-l punem aici. Da. A plecat la aleluia. Dacă nu avem Star Power, asta este. A, uite, gata. Nu vorbesc de tine care n-ai Star Power. Nu vorbesc de mine care n-ai aici. Dacă n-ai Star Power, aștept să ți apară, să vină. Ce poți să zic? Mamă, cum se aude cu căștile. Îți dau gadget, dau și Star Power, știi? Stau de pat. Păi la banană, e nebun. Că nu ți-a aplicat ție Star Power. Bagă bani, nu vrei să ai
la timpului. La 800 în plus e doar bea ta, logic, normal. Ok. Așa, pus ăsta aici. Ăsta aici. Vedem pe Dana mai mimicarul pe care l-am făcut. Ok, hai să jucăm cu Alex. Bine, nu știu, cred că e din clanul ăla sau ceva. Cât mi scade pe colonel Rafs? Mamă. 1050, Bă, când am jucat modelin de l-a făcut 35 pe colonelul ăla. Vezi că te gândești că l-am avut și 1100, Sau nu e contul lui, că 1127 ceva. nu prea... Cred că are ceva aia de la Digi cu el. Sau la mine, nu știu. Bă, frate, dar ce nașpa mi se aude vocea. Îmi faci extragerea, așteaptă că... Hai săriți, bă! Olo, olo! E forță. Eu să am 160 de gemuri și o să pot cumpăra Brolvesul. Deja am început bine. Ia stați așa că îmi place mie să fac ceva. Stai. Nu se mai aude. Bă, dar nu te mai prosti tu cu mine, tu răsăriți mătii de copil. Ia uite altul, bă frate, ce campă infecții. Doamne. Oalo. Hai bă, Alex. Dă Brolvesul! Haide, ce trebuie să fac? Haide, fă extragerea, haide! Oalo, cum face Mădălin pe live. Oalo. Nu cred, bă, tu spucu, mătii. Bă, ăla vrea scandal. Dacă vrea scandal, ia scandal. Fiți antena. Stați, bă, că ăștia-s nasă. Bă, dar-i prea riscant să sar pe Pucu, da, am pateu. Da, pe Gale, pe Gale, cred, nu? Da, olo, haide, bă! Pune, bă, ultimata aia, Alexi. Ok, hai că zic că l-am pe altcineva de fapt, stați. Eu cred că o să-l iau pe Leon. L-am făcut de rang 23, aleluia. Lichitudes. Wow. Ok. Hai să strângem noi. Nu știu dacă se aude Mădălin pe vânt. Dar olo, bine, Alexi. Dar vezi că mai e panorama aia. Dacă vrei să iau aia. Stați așa, că noi suntem campuri. Aoleu! Du-te cuțul meu. Bă, ești prost cu naiba. Deci, cât am dat? 3 meciuri și am făcut 8 minute. What the hell? Ieși. Bravo. Hai că vreau să le fac schema de pe TikTok. Peste... Uite, în gură. N-ai grijă, fă. Stai, fă potul. Stai și-ți blând. Ia uite-o fi țar. Ia vină fă încoa. Aha. Uitați ce frumos acum. Aolo. Aolo. Am cam încurcat. Aolo, bă, dar ești, bă, dar nu se poate, bă, băiatule. Aolo. Ieși, fă, ieși. Treci încoa. Sau, bă, ok. Bă, dar m-am săturat de atâta. Bă, aia are pateu și nu-mi place pateul ei. Are mai mult pateu ca mine și nu-mi place. Dacă vrei pateu, aolo, dar are și javraia. Aolo, mi-o distruge. Oh, mai că nu și casca. Aolo. Am 550 de trofei, nebun. Next. Opa. Perfect, 7 trofei, n-are nicio... Bine, deși într-un meci am avut 3 de alea și era unii cu 12 și am reușit să-l bat pe unul
Și de la 1 am zis pe toți, că mi-am dat alea după... Bine, dar eram și cu EMS și aia e terminată. Pot să schimbăm mapa. Ce meci? Ce mai stupid meci? Ok, Doamne, bă, ăștia sunt străini, man. S-au luat după aia, da, sunt într-adevăr, s-au străini. luat după aia, ăștia sunt străini. Ce n-au poctit la mine de echipă, cred că a fost-o. Care a fost ultima bătaie? Ia să vedem. Morning. Străini, acesta posibil să fie român. A, bă, că o iau pe cotlet. Coțleț. Ok. S-au îndrăgostit. Mamă, bă, deci am avut la nervi. Am jucat la Haste, nu la Haste, la ăla cu steagul, nu mai știu cum se numește mapa aia. Și aveam o misiune de 250, bă, și când câștigam îmi dădea 500, când pierdeam 1000, bă, și am pierdut și am câștigat și am scăzut la trofee, faolo. Cred că nu m-am enervat mai mult la Brawl doar când am spart telefonul ăla care avea folie, când i-am dat 2 pumni cu toată forța mea, tot de la Brawl, că am pierdut la solo. S-a spart display-ul, mâncați. Săracul era paralizat, și se mai vedea doar puțin din ecranul. Ia, hai, bro, că dă tu cu mine. Aoleu, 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 aoleu. Aici un... Așa. de meci? Chiar să băgat în mine, bă, da, mă nimerești și dacă Ok. nu jumătate pentru el. Ieșiți, bă, băieți, bă, băieți, bă, băieți, bă, băieți, bă, băieți, aoleu. Bă, ești prost. Taro, bă. Stai. Ha, dacă s-a băgat Daryl în ea cu ultimata, ne-am dus naiba amândoi. Sau dă ultimata. Bun, gata, e spart. Cred. Hai, ia-lai. Bine, mă. Care-i problema că am eu? Stați așa puțin să... Ok, băieți, l-am adăugat și pe frate să jucăm la Brawl Ball. Hai, dați, stați așa, să dăm și noi asta mai tare puțin. Ce am mai făcut treabă? A, și pus Va prea, nu că e prea tare, așa e perfect, cred. ceva vorbeam de Băi, aia în bosche. Ieși! Bă, dar eram sigur, dă un gura, mă, de prost. Bă, mulți români, de dimineață n-au somn. Bine, mă. Ok. Uite, țiganca. Aaaa! Bă, aoleu, cred că mi-am luat gol. Aba nu. Aba da, aba nu. Ok, hai să vedem dacă le dăm noi niște goluri. Niște gol, nu le-am dat gol. Nu le-am dat gol. Ahoit, ieși. Colonelul, Mădălin zice că colonelul Rafs, pe ăla cu steagurile care m-am enervat eu aseară, cum m-am enervat nici când mi-a spart telefonul. Bă, deci mai era puțin și începeam să plâng de nervi. Fă-o, hai bă! Hai mă, dă-te. Ok, du-te, Piper, doamne. Bă, Alexe! Nu știu pe cine altcineva. Stai să vedem ce pralare are el. Bă, pe cine se ia ăsta? Pe Săci, pe Tara, pe... Hai, ia-o, ia-l pe Frank. Nu mai sta în mine, aoleu, n-am nicio treabă, oameni. Stai, că zic și lui frate, nu se ia pe cineva.
O, coșeli, hai iar pe bul. Așa, bun. Brawl Stars Forever. Că n-am probleme, gen, mă pot descurca lejer. Sus în colț aveți Instagram, că am uitat să spun astea. Ola, bă, băga mea și piciorul, vreau să dau una și mi-a dat frate, mi pasă. Mai pui aici. Ia. De 23.000. Și ăsta? Băi, nici nu știu de ce mă uit la model, să mi se consume tableta, să mi se consume bateria pe tabletă. Mă băga mea și piciorul. Ahoita. Ieși. Bă, ai, bă, Alex, ce dai, bă, aolo. O, ia uite-l, bă, băiatule. Bă, stai, bă, eu la search. Cred că cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Robert, salutare!